Bună, bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi ne vom juca Armed Heist, un joc foarte tare, care mie îmi place. Nu mă interesează, hai să dăm play. E un joc foarte tare. Instalați-l că e foarte fain, e cel puțin. Graficile sunt foarte bune pentru mine, dar nu știu pentru voi. Deci jocul ăsta e foarte bun. Care din cauza că suntem niște criminali care dăm jafuri și ghiciți ce trebuie să omorâm poliție. Oricum, în realitate, să nu omorâți poliția sau să dați jafuri sau ceva. Fugi! Tu ești... Acum trebuie să omorâm mult mai multă poliție. Mori. După aici. Asta e dubla 2. Când încerc să fac acest video, ca să știți. Mort. Mr. Pulper e mort. Recarcă, mort. Unde sunt? Shit. Așa am căpat și eu mai. 2 secunde. Yes, escape, da escape. Yes! Hai să vedem ce am primit. Nimic. Reclamă. Urechile mele. Gata. Hai să mai dăm un meci. Ca să știți, o să dăm, cred că vreo, nu știu câte o să fie un episod de... Cred că peste 10 minute. Încă pe celălalt l-am făcut, încă pe primul meu video. L-am făcut cam foarte scurt. Nu știu de ce, dar l-am făcut cam foarte scurt. De 1 minut. Cum nu ești mort? Așa ești mort. Ah! Grenadă! Nu fiți în bloc sub grenadei. Ne băgăm după mașină. Așteptăm pentru SWAT, mai mult SWAT. Fiindcă în jocul ăsta trebuie să batem poliție. Și asta e cam a doua încercare unde încerc să filmez acest video. Da, ați auzit bine. A doua oară când încerc să pot acest video și mor. Fiindcă, na, am murit. Jocul se numește Armed, nu știu dacă am mai spus asta. Fugi, unde-i? Nu, unde-i mașina aia de căcat? Nu mă interesează de baterie.
Continuăm! Wow, am făcut level 7, nu mă interesează. Vreau să termin ăsta. Come on, trebuie să fugim. Să fugim să omorâm. Să fugim și să omorâm. Mamă, ce m-ai speriat. Și acum ai cam atât ai ceasul. Mori. Adică e un 5 și 5. Mor. Pe perete. Whoop! Whoop! That's the sound that of police. Whoop! Whoop! That's the sound that I miss. Pardon. That's the sound that of Dyson of a bitch. Shotgun-ul e foarte OP. Că poți, dacă dai headshot-uri cu shotgun-ul, să o morți. Bun. Și dacă au armură de asta mare. Mamă, mă mură pe unul cu minigun, nu cred că era. Hai, mașină. Vii mai mulți inamici. Unde e mașina? Că nu știți unde e mașina? Băgați-o pe cover și uitați-vă pe mapă. Și băgați fugă la escape car. E muri. De ce nu moare? Era cam... Hai să mai folosesc și acau. E o armă bună. Băgați-vă aceea cu așteptați mașina. Sunt doar eu acum în echipă. De ce ai murit, Miss Purple? A fost mai greu decât am crezut. Bă, mie-mi place foarte mult jocul ăsta. Ghiciți ce? Revenim după... sau nu mai revenim? Cred că nu s-a ales. Creeper! Nu, ați mort! Nu s-a mort. Fuck, the Minecraft movie. Dacă mi-au copyrighted, nu mă interesează. Ei nu mă interesează banii. Fail. Vreau să-l instalez. E fain. Mai repede, încarcă-te. Play. Nu mă interesează, bate. Gata, să încarc și telefonul meu. Survive, get to the escape point. Escape. Classic. Bre, eu mi-am luat damage din cutscene. Vere, eu mor în cutscene. Ce-ai cu lagul? Mamă, mă cac în
Nu! Din cauza lagului. Din cauza lagului. Bro. Și vreau să vă spun o chestie. Paște fericit. Fiindcă filmez asta în perioada Paștelui. Și acesta a fost videoclipul. Ala bye bye-os!